Salutare, bun și bine și la noi episod canal. Azi facem un nou episod. Primul episod de vă arăt locul meu pe Fortnite. Deci, aici e locul meu. Tadam. Și vă arăt toate skin-urile, toate blackpink-urile, toate tot. Începem cu skin-urile. Mi-am cumpărat un nou skin. Ăsta-i. Vreau să vă zic mai întâi. Vă arăt un pic skin-ul ăsta. Nu vedeți pe toate. Vreau să vă zic mai întâi, îmi pare rău că n-am mai postat de mult timp. Dar știți cum e cu școala, cu corona, cu alte chestii. Știți cum zic eu mereu că am școală și alte chestii. Și o să încerc să mai postez. Dar nu știu cât o să postez, când o să aminte eu o să postez. Vă promit. Și ce vreau să zic. Dați un like, un share, apăsați pe clopoțel. Și da, hai să zicem. Ăsta e, da? Prima avem Iris, Banana, Midas, Maie, Tintina, Sky, Deadpool, Meowclash, Bradu, Rinoceru, Brutus și Viga. Astea skin-urile mele. Skin-urile din Battle Pass sunt astea. 1. Maie, Deadpool, Midas, Banana, Tintina, Sky, Meowclash și Brutus. Și asta l-am primit tot de la Battle Pass. Asta tot mai l-am cumpărat. Am cumpărat asta acum 2 luni. Și astea le-am primit în sezonul trecut de Crăciun. Da, cam atât a fost. Upsi, nu vreau să-mi pun skin-ul ăsta, îmi pun Rose. Rose e cel nou skin. L-am cumpărat acum am 5 minute. Acum Blackpink-urile. Battle Pass, al lui Maie, al lui Midas din Battle Pass, al lui Deadpool, din sezonul trecut, din sezonul 8. O să vă zic din ce sezoane îs. Nu mai vă zic al lui cine e și al lui... din sezonul ăsta. Sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 7. Puteți să vedeți acolo jos. Sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul 7. Upsi. Hai să vă arăt ultimul. Sezonul 7. Astea sunt Blackpink-urile. Și astea care l-am cumpărat acum e ăsta. De la Rose. Pickaxe-urile. Din sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut. Stați un pic. Sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta și pickaxe-ul de default. Pickaxe-ul de default. Acum trecem la de astea. Sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 9, opții, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 10, default, sezonul 7, sezonul 9 și tot default. Ok, trecem la astea. O să mergem un pic, dar vă dați seama.
am destul de multe. Sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul X, adică 10, sezonul 9, upsi, prea în jos, sezonul ăsta, sezonul 8, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 7. Upsi, da, nu mai apăs. Stați un pic, că m-am încurcat, vin imediat. Ok, am revenit. Mai trecem la dansuri. Sus. Sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta. Nu vă arăt pe toate întreg. Sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 7, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 6, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul 10, sezonul 9, sezonul ăsta, sezonul 10, sezonul 5, sezonul 9, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul 5, sezonul 5, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul 8, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul trecut, sezonul 8, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul 7, sezonul trecut, sezonul 5, sezonul ăsta, sezonul 9, adică sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 10, sezonul 10, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 9, sezonul 9, sezonul 10, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 7, sezonul 8, sezonul 10, sezonul trecut, sezonul 6, sezonul trecut, sezonul 10, sezonul 9, sezonul trecut, sezonul 10, sezonul 9, sezonul 1, adică default, sezonul 7. Astea au fost dansurile, repurile. Sezonul ăsta, nu stai, sezonul ăsta, nu stai că vă arăt mai bine. La asta. Deci sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul 7, sezonul trecut, sezonul 9, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul trecut, sezonul ăsta, sezonul trecut, sezonul 1, sezonul, adică sezonul trecut, ce tot zic, sezonul ăsta, sezonul 9, sezonul ăsta, sezonul ăsta, sezonul X, sezonul 7, sezonul ăsta, sezonul ăsta. Asta, nu, stai. Ăsta e sezonul trecut. Gata. Acum, melodiile. Acum să un pic mai tare. Asta e... Stați un pic. Vă arăt prima, care e... Asta. Asta. Care am primit acum o săptămână, 2. Care e preferata mea. Am primit de la 1. Sezonul... Ăsta e din sezonul 10. Ăsta e din sezonul ăsta. Sezonul ăsta. Sezonul ăsta. Sezonul trecut. Sezonul trecut. Sezonul ăsta. Sezonul trecut. Da, asta. Ăsta e locul meu. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share. Scrieți în comentarii
ce schimb vă place dintre astea? Vă zic. Deadpool, Maie, Midas, Banană, Iris, Opsip, Kentina, Sky, Meowclash, Bradu, Brutus, Dica și Ronceru. Deci, cam atât a fost episodul de azi. Asta a fost locărul meu. Sper că v-a plăcut. Ne vedem la alt episod. Pa, pa!